Doamnelor și domnilor, câștigătoarea acestei ediții, un procent mare, 72,30%, este echipa formată din Giulia și Andrei. Felicitări! Și coreografa lor, Căprioara. A șasea echipă câștigătoare din al 6-lea sezon, Giulia și Andrei, câștigătorii trofeului visurilor. Dansez pentru tine, Giulia Anghelescu și Andrei Ștefan. Marele premiu în valoare de 60.000 de euro. Andrei îmi spunea mai devreme, acesta este cecul pentru voi. Andrei și Giulia. Acesta este cecul vostru. 60.000 de euro oferit de Teambark. Denis, Alina. Locul 2, 20.000 de euro oferit. Acesta este de premiul Rafaelo. vostru, locul 2. Felicitări! Echipă norocoasă și numeroasă ați avut. Trebuie Mihai? să amintim și pe... Da, trebuie... Mai vreau să spun și eu ceva, firește, știu. Spune, în gălăgia asta poți să spui orice. Da, vreau să spun că și în această seară la Dansez pentru tine, Teambark oferă energie și putere celor care au câștigat. Iată, oferă marele premiu de 60.000 de euro. Teambark este prietenul emisiunii noastre de atâtea ediții și ne bucurăm să-l avem alături de noi. Îi mulțumim pentru sprijinul acordat și mulțumim pentru că a reușit să facă fericiți acești oameni. Mulțumim mult! Mulțumim și noi, Mihai, că ai fost alături de noi. Felicitări încă o dată! Vă mulțumesc celor de acasă pentru suportul vostru, pentru mesajele de pe site, pentru SMS-urile pe care le-ați trimis și în ultimul rând, și nu în ultimul rând, pentru că ați trăit alături de noi fiecare moment din acest sezon. Mulțumim și sponsorilor noștri, Teambark, Rafaelo, Blendame 3 de White Lux, Vodafone, Fără să o știe, Germano și Fundația Vodafone România. Ne vedem luni într-o zi mare pentru noi și o să avem și o mare petrecere. Este o ediție specială Dansez pentru tine. 1 decembrie va oferi tuturor românilor ocazia de a revedea cele mai spectaculoase dansuri, cele mai tulburătoare povești de viață și cele mai iubite vedete din toate sezoanele. Vom afla ce s-a mai întâmplat cu eroii Dansez pentru tine, câștigătorii altor sezoane și vom dansa alături de Laura și Bogdan, Victor și Anda, Andra și Cornel și mulți alții. Ne vedem luni! Ne vedem luni la ora 16! Noapte bună! Noapte bună! Bravo! Încearcă să vezi mai departe de noi, unde tot e posibil și tu poți să zbori. Visul ce viața ți-o poate schimba, e șansa să dai ce în inima ta. Dansez, doar pentru tine dansez. Dansez, doar pentru tine dansez. Când iubești nu există, mi-e greu sau nu pot. Când focul e aprins, urnești munții din loc. E timpul ca visul să-l împlinești, să arzi de dorință și să reușești. Dansez, pentru tine dansez. Dansez, doar pentru tine dansez. Știi
ce înseamnă să lupți și să crezi, să te întreci pe tine ce drum să urmezi. Speranța ultima moare în visul tău.